Salutare, Tătălău, astăzi ne vom juca Standoff 2. Este un nou joculeț frumos, cam frumos, nu e urât, e frumos. Astăzi ne vom juca Standoff împreună cu vorul meu Dani. Nu pot să vă zic că astăzi o să îl auziți, pentru că astăzi un omlet arcade care putem să ne vedem, să ne dăm follow multe. Astăzi o să ne jucăm pe Defuse pe această mapă și o să ne jucăm 1 versus 1v1. Hai mă, încarcăm, că eu mă duc la Tero, vreau să mă duc la Tero. M-am dus la Tero, vă arăt ce skin-uri am pe pistola, am așa și pe AK. AK! Am două skin-uri. Paca. Să știți, nu vă mint. O să mă duc să pam spre... Sunt terorist. Unde-i Dani? Dani Zgan. Bă, sincer, mie mi-e frică că niciodată nu... L-aud. Să dau sunetul mai tare. Ah. Nu știu unde e, bă. Ok, gata, am bomba. O să-mi iau cu grenade și mă duc pe A. Uitați, am și acest skin pe pistol. Mă duc pe A să văd... să nu fie nebunul pe A. O să plantez. Mă, dar ce mi-a tras-o că avea deagle. Și dezamorsează. A câștigat Dana, amigiu. Mama, vino cu Adanena. Văd ce, pentru ce am bani. Bă, pentru armă o să-mi iau pe asta și pistol n-am bani. Câți bani? 0 bani, pe bune. O să mergem pe B acum. Că Dan cred că o să creadă că eu acum mă duc pe A. Dar eu acum mă duc pe B. Șt. Merg pe crouch acum. Am văzut. Carcă. Cred că mai are unul viață. Mama, 40 decât 42 de meci. O lua și era și cu armă. Bă, dar vreau pacau, frate. Nici o armă n-am voie. Dacă mi iau skin-ul ăsta, am și skin-ul ăsta pe armă. Acum mă duc tot pe B. Ce zice Dan? Pe unde se duce mă ăsta? Pe apă, bă. Cred că Dan nu știe pe ce mă duc eu. Îl văd pe hartă. Că ar fi pe undeva pe aici. Nu zic că ar fi... M-a văzut nebunul. Mamă, frate, avea armă, avea pistol.
Frate, o să-mi iau mai... n-am bani. Măcar armă să-mi iau tot. N-ar iau și decât flashbang. A, decât flash. O să mergem pe... Plantăm bomba. Nu, bă, o să mă loc fără bombă. Mi-e milă de Dan. Dar până la urmă, mi-e milă, nu mi-e milă, trebuie să mă duc să lupt. Uite-l. Mamă, frate! Deci, cred că i-am dat... Mamă, nu, cred că avea 1 viață. Bine. Să-mi iau acau să vadă și el ce am. O să facem 15 minute, bă. Eu o să fac, cred că mai puțin de 15 minute. Că mi-e cam mila de Dan. Bă, dar unde e? Din nebun. Nu știu unde e Dan. Acum mă duc și pe aici. Pe aici m-am dus. Mergem pe... Cam îl aud. Frate, mie să nu... Da, nu trag. Nu știu unde e Dan. Încarcă. Păi frate, avea deagle. Eu n-aveam deagle. Counter-terorism. Hai bă, că am bani. Eu 44, atât. Acau. Mergem tot pe B. Nu o să fim hoți. Bă, dar... Pleci. Mort? A văzut și el acum ce am. Mi-a luat acau. A, nu mi l-a luat. Mi l-a lăsat. A văzut și el ce am. Cred. Acum mă duc să-l iau pe la spate. Încă pe aici poți să mergi să te duci să-l iei pe la spate. Nu mai da flash. Ce aici? Bă, cu P90, what the fuck? Fuck, dude. O să-mi iau doar flashbang, pentru că flash-ul e cel mai important. Îi dai flash, l-ai omorât. Pentru că nu că l-ai omorât pe ce ai dat flash, doar te... Nu să plantezi bomba, bă, nu se plantă. Attention. Mi-a tras din spate. Ați văzut? Eu nu-am tras. Cred că știu unde sunt. Mesaj de informare a publicului. Poartă mască de protecție. Poartă mască pentru că îți poate
pentru că te protejează și te face să te simți în siguranță. Poartă pentru a îndemna și pe alții să o facă. Poartă mască pentru a nu irosi efortul tuturor de Frate, el avea... Frate, mi-a luat cacao! Car bomba să explodeze. Nici nu vine să dezamorseze. Gata, bine! Nu cu frere. Nu știu eu acum frere. Cred că el acum crede că m-aș duce pe A, dar eu acum mă ocup pe B. Deci să-mi ziceți în comentarii ce se întâmplă. Că nu înțeleg. Vreau să mai și plantez bomba. Mai întâi să dăm un... Mamă, frate! Bă, dar de unde are mac ăsta cau? Nu bani nici pentru pistol. Nu-mi goa pistolul ăsta. Te-am mai decât pentru pistol și armă. Deci, dacă trăgeam... Să mă duc jos. Bun, hai să mergem mai departe. Vă telespectatorii ne trimite mesaje și să faceți în continuare. Avem un număr de WhatsApp pe care l-aveți afișat pe ecran. Trimiteți de mesaje, noi vă arătăm exact despre ce este vorba. Planta a plecat de la... Ce vrei, frate? Aveam pistol! Bun, și cam a fost că acest episod ne-am văzut data viitoare. Pa, pa!